Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft în pustietatea noastră singuri aici și să vedem ce putem face în acest episod. Ce mult îmi place cum arată aici. Îmi place foarte mult. Păi ok, să mergem să punem abonatul de azi pe perete. N-am sens. Oh my god. Oh my god, trebuie să sus. Și cum sunt dezordonat, o să găsesc greu. Uite-le aici. Oh my god. Nu le văd ușa. Așa. Așa. Și să punem. Și să punem abonatul de azi pe perete. Așa. Și ceea ce urăsc foarte mult la canalul meu. What the fuck, ieri am avut 131 de abonați. Acum am 126. Deci la ce pana mea s-au dezabonat ăia. Și mă enervează la culme. Și abonatul de azi este Hero Sarky Hero, care spune Nice man. Nice man. Nice man. Așa. Și l-am pus și pe el. Dar e foarte enervant treaba asta. What the fuck, ieri am avut 131 de abonați. Acum am de-abia 126. Deci pe bune. Da. Aici o să pun o sticlă chestii. Păi să vedem ce facem în acest episod. Deci eu nu știu what. Să mergem să ne privim casa de departe. Așa. My god. Deci wow, cât de tare se vede. Wow. Îmi place la acum să fi căzut. Îmi place la nebunie. Și o să vreau să fac un pod. Doar că nu avem niciun munte așa încolo. Până încolo, dar avem niciun munte. Poate o să facem încolo. Fiindcă încolo văd că sunt. Oh my god. Ce ciudat arată porcule. Ori porcule. Oh my god, porcule, unde ești? Și mă doare gâtul îngrozitor. Cred că se aude pe video. My god. E urâtă treaba asta. What the fuck? După ce te-ai abonat să te dezabonezi. What? Nu-mi place. Dar unde fugi porcul? Uite-l. Oh my god, porcule. În carnea ta. Așa. Acum să vedem ce am putea să facem pe aici. Să mergem la semințele noastre. Să le... Dar oricum o să putem face și din aceste semințe ceva. Fiindcă vedeți, ele tot cresc și tot se mulțesc. Și noi o să punem tot așa multe. Până umplem. Deci am avut 2 și mi s-au făcut 4. Deci eu zic că e ok. Și tot așa se vor înmulți. Deci e foarte bine. Doar că nu avem semințe de cartofi, de morcov. Asta e oribil. O să facem noi rost cumva. Odată și odată. Ok. Ne-ar trebui o sabie. Să mergem să ucidem niște animale. Ca ce răi suntem și nervoși. Fiindcă ne-au scăzut abonații. Sunt foarte supărat. 126 de la 131. Și chiar vreau să fac un video special. Dar what the fuck.
Pe când ce video special. Deci acum îmi trebuie o sabie. Nu mă am aici. O sabie. Nici aici. O sabie am spus. Așa, aici. Aici este așa. Și o să vreau să omorâm animale în acest episod. Foarte multe animale. Așa. Poate o să rezolv aici ceva, fiindcă nu-mi place cum arată. O să pun așa. Aici o să iau sticla asta. Așa, în genul. O să pun aici lemn. Așa. Așa și am să pun o ușă. Și o să fie ceva de privit pe afară. Da, nu m-am gândit. O să vedem. Acum să mergem să ucidem animale. Că ce răi suntem. Nu? Oare nu? My God. Aoleu. Pe bune. Oh. No. Aici a bubuit o armată de creeperi sau ce naiba. What? Pe bune. O armată de creeperi a bubuit. Încolo nu sunt animale. Uite. Stai, văcuță. Văcuță. Dăm cărniță. Oh my. Parcă e taură. Dăm Oh my God. Cum mai să urc? Oh my God. Mi-au damage. Oh. Uite cărbune. Acum trebuie să urcăm sus. Super. Uite oița. Oiță. Dă-ne. What? Și mă enervează câteodată acest lag infernal de la textură. Cum filmez și cum pun textura. Se merge puțin. Ce tare se vede casa. Așa. Deci cum se vede, cum se pune textura și cum filmez, îi dă puțin lag, dar ne descurcăm. Eu zic că e o textură destul de faină. Oh my God! Deci uitați cât de tare se vede casa. Deci nu pot să-mi iau ochii de la ea. Am crezut că o să cadă. Deci cât de tare se vede. Pe bune. Au. Ok. Deci să ne concentrăm pe animale. Animale. Nu avem niciun animal, pe bune. Animale. Oh my God. Deci pe bune. Uite acolo. De ce trebuie să-mi iau damage? Porcul nostru. S-a dus Crăciunul, dar tot te vreau. Uite o văcuță pe acolo. Pe bune. Cred că a căzut aici. Să ne ocupăm de vaca noastră. Mai e una. Nu, cărnița. Cărnița. Dă-ne cărnița. Văcuța mea preferată, unde ești? Așa, boss. Văcuța, boss. My God. Ce oribil e aici. Și da, v-am spus, mă enervează la culme. La ce naiba mai te... Pe bune. Oh my God, și vine și noaptea.
Mergem acasă. Nu! Nu! Ce-am făcut? What? Haide, boss. Urcă, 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 urcă. Urcă. Fugi acasă! Nu vreau să mor. Am o casă de întreținut. Și o să am și o familie. Ah, glumesc. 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 Oh my god. De ce trebuie să meargă lăguit? Pe bune? Pe bune? Jesus! Fugi! Ah! Nu aici. Oh my god. Dar cât de tare se vedea pusul. Textura aceasta. Are pat aici. O să dorm aici. Pe bune. Așa. Papa soare. Da, și cum v-am zis. Ne enervează faptul ăla că s-au dezabonat de la mine. De ce naiba mai s-au abonat la mine? Păi what the fuck? What the fuck? What the fuck? Nebunesc. What the fuck? Să mă rog și acea văcuță. Adică porc. Scuză-mă, porcule. Domnule porc. Te-am încurcat cu văcuța. Oh my god. Oh my god. Mori. Mori. Ai păcătuit prea mult pe pământ. Acum o să mori. Păi, ok. Să urcăm sus. Să ne admirăm peretele nostru al abonaților. Și hai să-i citim de la început până la sfârșit. 1. Primul este Bogdan și altele. Al doilea Cătălin Gamer 24. Al treilea Super Speeder 101. Al patrulea Horizon. Al cincilea, a cincea de fapt, Alex. Al șaselea Heroide, what the fuck, ce nume. Al șaptelea Exidax. Al optulea Cătălin Rusu, what? Ba, bine, am luat 55. Apoi Paul Nemes, apoi Panda, apoi Soat TF, apoi Justin, PVP 11 Pro, apoi cine era? Cloud Pro, apoi what? Claudiu 13 și așa, pe cam atât cu acest episod. Eu am fost Spider-Boy și v-am salutat, pa, pa!